Bună dimineața! Creșteți-vă șansele de a avea copii, chiar dacă trebuie să treceți printr-un tratament agresiv, precum chimioterapia. Recoltarea de ovocite înaintea terapiei poate fi soluția în cazul persoanelor diagnosticate cu afecțiuni maligne la vârste tinere. Odată primit avizul specialistului, sarcina poate fi obținută cu ajutorul tehnologiei moderne. Să vedem cum decurg procedurile. Afecțiunile maligne apar mai ales după vârsta a doua, însă 12% dintre cazuri se diagnostichează la vârste tinere, în perioada fertilă. De aceea se impune o discuție cu medicul dacă vă doriți copii. Motivul? Chimioterapicele, mai toate, inhibă proliferarea celulară. Celulele care au ritmul cel mai mare de proliferare, cel mai rapid, și celula canceroasă este cea care proliferează cel mai rapid, este distrusă. Dar, din păcate, nu este selectiv numai pe asta și distruge și alte celule care au un ritm rapid de proliferare. Sunt astfel distruse și celulele reproducătoare, atât spermatozoizii cât și ovocitele. În cazul bărbaților, sperma se poate recolta și crioprezerva înainte de tratamentele oncologice. Și la femei pot fi conservate ovocitele. Dar după decongelare, cele mai multe celule mor. Studiile au arătat că cea mai mare rată de supraviețuire o au embrionii conservați. O altă situație în care boala e totuși puțin avansată, chiar dacă este situată la nivelul colului uterin sau chiar dacă este situată la nivelul unuia dintre ovare și se poate face un tratament oncologic, dar conservator, care să permită ulterior sarcina. Lucrul acesta e posibil. Dacă se impune extirparea întregului aparat reproducător, există încă posibilitatea obținerii unei sarcini. Ce înseamnă acest lucru? Adică să aibă celule proprii sexuale feminine, ovocit, conservat, înainte de operație și după aceea, printr-o mamă surogat, purtătoare, să facă un copil gândind că măcar ovocitul este propriu. Între tratamentele oncologice și până la sarcină se impune un interval de 5 ani. Frecvent, în cazul femeilor care au încheiat cu bine un tratament oncologic, apare o întrebare. Oare sarcina va duce la reapariția cancerului din cauza hormonilor? Din datele care sunt până acum, nu s-a observat un risc semnificativ de evoluție nefavorabilă la aceste femei. Așadar, cu supraveghere atentă, sarcina poate fi posibilă. Accesați CSID.ro pentru cele mai bune sfaturi de prevenire a afecțiunilor maligne și iubiți sănătatea, că e mai bună decât toate. Pe mâine!